Bună, prieteni, făcând un videoclip care chiar n-am nici cea mai vagă idee cu ce o să fie. Nu știu. Stați. Intrăm la cantinul Royal. Acest se poate zice joc, se poate se poate. Acest joc este într-un fel ca Royal, dar cum să vă zic, nu e atât de popular, mă înțelegeți? Și are mai bună grafică. Înțeleg? Da, hai să vedem aici. Aici. Și am dat la ăla și ne-am făcut doar. Perfect. Am înțeles. Hai, dacă nu știu. Dau aici. Și ce fac? Bă, deci unde am dat? Bă, stai că nu mai înțeleg nimic. Îmi trebuie ce ai de asta, nu? Aiuda. Mă arată să dau aici. Și ăsta. Creaș. Perfect, nu? Și... Bun. Aici să vedem. Ia să vedem. Dau aici, nu? Nu. Bun. Aici. Aiuda. Faza că nu-ți dă altă opțiune ca să refuzi, ca să comparți. Și acum ce trebuie? Hai că m-am zăpăcit. Am zăpăcit. Aici? Hai să construi. Aici? Cum? Dacă... What? Păi ce că trebuie? Compra. Aiuda. Chiar nu înțeleg. Nu înțeleg. Bine, deci nu fac misiune. Bun, perfect. What the fuck? Bine. Opa. Ce bun. 36. Mi cago în bălă. Ești 30. Bine.
11, doar 11. Haide. Să-mi place. Desparge. Unde se sparge. Așa. Era mai bine într-un fel ca să când tai copacul, what? Când tai copacul ca să se mișoreze, cu cât merge să se mișoreze. Să se facă mai mic. What? Bine. Păsui și gata. Pum. Și m-a dat. Bine, perfect. Intrăm aici, cambiem. Fain. Bine. Atât a fost videoclipul acesta. Așteptați că o să mai urc, bineînțeles. Wow! Câte pietre. Da, frate, de-i lung. Ok, de asta trebuie să mi-l arate cineva. Tot 20. Asta. Tot 20. Bine, deci până aici a fost videoclipul. Deci, pom! Ciao, ciao.